Candidatul ARD de la Senatul României, Gheorghe Flutur, a declarat că identificarea unei surse de finanțare pentru construcția autostrăzii Nord-Sud este o prioritate pentru el. Demersul pentru autostrada Nord-Sud, care să lege Suceava de București, autostrada care să vină din Ucraina să meargă spre Sud, va trebui să fie materializat, adică inclusă la priorități de finanțare pe bani europeni. Avem suficiente argumente și această regiune, nord-est a României, merită să fie legată de București, de capitala țării, printr-o autostradă, așa cum s-a alocat prioritate pe Valea Prahovei, pe Valea Oltului și în alte direcții. Fostul președinte al Consiliului Județean Suceava este de părere că județul nostru are toate atributele pentru a deveni capitala unei regiuni de dezvoltare. Capitală de regiune. Vă invit pe dumneavoastră presa să nu deveniți corespondenți ai presei de Iași la Suceava, ci să fie capitală de regiune Suceava, să convingem opinia publică și pe toți politicienii că Suceava trebuie să fie una din cele minim 12 regiuni de dezvoltare a României. Și nu spun vorbe mari, pentru că din 2014 banii de la Uniunea Europeană vin direct în regiuni și eu sunt convins că unele din județele vecine vor vrea să fie împreună cu Suceava o regiune de dezvoltare ca să putem aloca resurse și să rezolvăm problemele de creștere a nivelului de trai, de confort, și Suceava merită acest lucru. Suceava este un centru universitar puternic, Suceava are aeroport. Gheorghe Flutur a mai spus că va continua demersurile pentru a scoate din izolare Suceava. Zonă de dezvoltare economică activă Suceava-Botoșani. Da, pentru că pe modelul Timișoara-Arad, două orașe mari, care sunt la distanță mică, putem să ne gândim că sunt bazine puternice de unde investitorii pot să-și recruteze forță de muncă, și pentru asta ne trebuie infrastructură de transport, drumuri. Păcat că s-a oprit modernizarea drumului Suceava-Botoșani. Undeva aproape la jumătate este și aeroportul și orice investitor dorește să-și placeze afacerea aproape de un aeroport. Candidatul Gheorghe Flutur a declarat că își dorește o campanie electorală pașnică și pozitivă.